Salutare oameni buni, eu sunt Mihai. Vreau să-mi fac combina. Salutare oameni buni, eu sunt Mihai și acum o să facem un episod în care să vă prezint lucruri despre Minecraft. Vom începe o lume nouă. Dacă v-ați uitat la canalul lui Tudor, sunt prietenul lui Papa Mihai. Așa, da. Lumea se va numi lume. Unde era? World. Gata. Seed-ul să fie... De fapt nu punem seed, gata, lăsăm așa. Și să începem. Să vedem unde ne spawnă. Ce noroc avem, ne-am spawnat destul de nenorocos, de-aia am zis ce noroc, pentru că totuși n-avem noroc. Noroc cu noroc, deci noi n-avem noroc. Doar vă zic. Prea mare nu-i. Decât puțină trestie și acum luăm puțin lemn. Să vă faceți, cel mai bine e să vă faceți casă în frunzele copacului. Vedeți, acolo sunt frunzele. Astea sunt frunzele și ăsta e trunchiul pe care vreau eu să-l curăț puțin. Adică îl sparg și îmi dă lemnul. Orice pas începe cu luatul lemnului. Orice lume începe cu luatul lemnului sau dus la luatul lemnului. Acum să ne facem lemn prelucrat. O să-l plasăm undeva când o să avem o casă. Deocamdată eu îl plasez aici și voi face un băț. Și încă un băț. Și acum voi face o sabie, o lopată, un târnăcop și o coasă. Și de siguranță să nu murim și un chest. Gata, avem toate lucrurile care avem nevoie. Acum haideți să ne facem casă din lucruri. Deși oamenii care își fac casă de pământ și de și de, cum se numea, și de frunze, adică care se urcă în frunzele copacului, sunt numiți noob, dar de fapt sunt mai deștepți decât cei care sunt numiți pro. Și pro vine de la pros și așa mai departe. Aș putea zice. Deci să nu-i considerați pe cei mai buni. Sfatul meu. Sfatul vostru nu știu ce ați face, dar ăsta e sfatul meu. Să nu-i ziceți că cei mai buni sunt pro. Dacă ziceți așa, nu știți ce ziceți. Acum ne mai trebuie doar un copac frumos în care să ne ducem. Să trăim. Știu că lumea cu copacii fix în partea opusă, dar ce contează? Hai totuși să mă duc la lumea cu copaci mai bine, la partea cu copaci. Găsesc eu acolo o casă. Că nu-i rău niciodată.
Uitați-vă la acest moment. Ghiciți ce e, dacă ați ghicit, încercați, dar este loot, vă zic de acum. Ca să știți, acesta este loot și se folosește la cărămizi. Când vrei să-ți faci cărămizi. Bulele acelea e cât timp poți respira. Cât timp mai poți respira, eu mă ridic puțin la suprafață să iau aer. Mai vin și pe aici așa altă dată. Deocamdată mă duc să-mi fac o casă de siguranță. Că nu mor aici singur. Am glumit, nu se moare niciodată singur și oricum îmi fac casă. Acum să culeg puțin cobblestone. Cât de mult se poate. Și culeg și puțin ce mai găsesc pe aici. Dar în mare parte să culeg cobblestone-ul ăsta. Adică stone-ul și mi-l dă cobblestone. E bine să știi întotdeauna asta. Și acum să luăm puțin cărbune. Să avem pentru mai multe lucruri. Nu se știe niciodată când ai nevoie de cărbune. Pentru ceva. Bine, să vedem totuși cât cărbune am. Am 6, mai minez 2 cărbune să am 8. Că deocamdată n-am nevoie. De fapt, hai să-l minez și pe ăsta că e singur aici. Să nu mai stea și el singur, să stea și el pe aici. La mine. Am curățat zona de cărbune. Și haideți să ne găsim o casă, desigur. O casă așa bine. Că dacă nu-ți găsești o casă, nu mai ești norocos. Pentru că pur și simplu casa te avantajează că ai unde să trăiești și decât să nu trăiești niciunde, mai bine ai o casă. Și dacă trăiești undeva, trebuie să îți faci cel puțin un zid de apărare ca să nu vină monștri să te omoare. O să vă arăt noaptea, că o să vină noaptea, atunci vor apărea monștri sau în caverne sunt. Uneori și în caverne, dar mai ales noaptea îi găsești. Și eu acum iau puțină trestie, că nu strică. Încă nu-i noapte, deci pot să iau. Bine, eu mă duc deocamdată rapid la o casă, la o următoare casă, la o viitoare casă. Că parcul ăsta e destul de mare și mi-ar plăcea să mă cațăr pe el, adică să trăiesc în el, pe scurt. Am găsit și o oiță, dar na, deocamdată nu. Nu avem nevoie să culegem lână. Ca să zic așa. Culesul lânii, adică să luăm puțină lână. Deocamdată nu ne trebuie. Atâta vă zic. Întotdeauna să luați materiale de construcție la voi, adică ca acest cobblestone. Doar că din întâmplare am găsit stone pentru cobblestone. Voi nu o să găsiți cobblestone așa. Cel mai rar material care se găsește în formă naturală chiar e cobblestone, așa că să știți și voi, e bine să știi toate astea. Toate astea e bine să le știi. Și avem nevoie și de o sabie. Eu mă mai duc să minez, dacă nu cumva soarele imediat apune.
Sper că mai am timp. Văd eu la locul faptei. Oricum nu-i greu și merg destul de repede. Pentru că nu mi-am consumat din cărniță chiar așa de mult încât să nu mai merg repede. Vreau să iau pentru un furnal, după cum vă spuneam. De fapt nu v-am spus, dar este un furnalul e un fel de cuptor, un cuptoraș, care face și lumină și poți să prăjești lucruri la el. De exemplu, poți să prăjești lutul ăsta și se face noapte imediat, așa că mă duc înapoi la căsuță. Pentru că știu unde îi. Sper că nu trebuie să fac una nouă. Deci am găsit-o, deci haideți că se face noapte. Și nu îmi place, de fapt n-am găsit-o. Haide, unde era? Nu știu dacă casa asta era, dar îmi fac una nouă. E noapte imediat, deci eu mă bag aici să nu mor, că să nu mă omoare monștri, că e foarte periculos noaptea. Așa vă sfătuiesc să vă faceți și voi un fel de fortuleț. Iau doar bușteanul ăsta pentru că am nevoie de el mult. Și pe acesta. Ăla nu era un buștean. Deci, am doar 2 bușteni. Mă întrebam cum de nu am bețe și acum am observat că nu mi-am făcut. Și să ne facem niște torțe. Torțele sunt foarte eficiente. Acest lucru e un lucru, să știți, foarte important, să nu-l uitați. Că torțele sunt eficiente. Fără ele, ca să zic așa, nu prea poți trăi în Minecraft. Deocamdată voi trăi aici. Cât se poate de mult, desigur, pentru că o să-mi găsesc imediat copacul în care trăiam, pentru că fără el nu mai am ceva lucruri, v-aș putea zice, ceva lucruri destul de bune. Și sunt într-o situație destul de stresantă. Nu e chiar deloc bună situația în care sunt. Mi-ar trebui un crafting table, că totuși nu-l mai am. Și uite, iați un crafting table și să punem și un cufăr. Eu l-aș pune în loc de acest bloc. Sau l-aș pune chiar aici. Ce să depozităm?
poate să puneți așa. Știu că spun destul de pocit, că nu prea exersez, adică îți rămân numai că nu prea exersez prea mult, adică vorbesc numai că mă mai bâlbâi puțin. Îmi iau doar sabia și atât. Dacă văd un monstru, vă spun. Dacă vreți, eu aș pune pauză să vă prezint după ce văd unul. Că deocamdată nu văd niciun monstru și nici nu vreau prea mult să pot să văd, adică nu vreau să ajung să trebuiască să-l văd. Ar fi nașpa și extrem de rău. Pentru că gândiți-vă, un monstru te omoară repede dacă n-ai armură și eu n-am așa ceva, adică armură. N-am deloc nici un pic de armură. Am auzit un zombalău rău. A trebuit să-mi peticesc puțin casa. Auzi zombalăi, ceea ce nu-mi place. Noaptea asta o voi supraviețui cu chiu și cu vai, am glumit. Încerc să o supraviețuiesc cât de cât, că e ușor, nu-i greu. Mi-am pus crafting table-ul acolo să nu ocup loc. Nu voi pune și furnace-ul dacă îmi fac, deși n-am destul cobblestone. Îmi voi lua târnă copul și voi sparge cel cobblestone de acolo să-mi pot face un furnal. Și voi pune torț aici. Pentru că îmi trebuie acest cobblestone destul de mult. Voi pune acest ca să fie mai frumos. Și așa e mai bine. Măcar pot să-mi fac un furnace și nu mai trebuie să aștept până vine ziua. Ceea ce e bine. Pentru că noaptea vin mulți monștri și ziua nu. Ziua vin doar câțiva. O să încerc să-mi fac un trapdoor. N-am destul lemn, ghinionul. Și un zombie e sub mine. Cu o sabie de fier. Nu, cu o lopată. Voi încerca să-i lovesc. Deoarece nu pot. O să aștept până vine ziua. Deși ei nu iau foc pentru că sunt sub copac. Vreau să-i văd mai îndeaproape. Dar nu pot.
Doi zombi, unul cu lopată și unul cu nimic. E destul de greu. Păi, aștept până vine ziua, că deja s-o mai înseninat de zi puțin. Oh my gosh, sunt mulți! Unul are sabie de fier! Imediat! Că acum am noroc! Oh, n-am primit această sabie, era fain dacă o primeam. Păi, norocul nu-i noroc de data asta. Păi, acel zombie poate îmi dă ceva. Poate. Deși destul de improbabil. O experiență doar. Rest, nimic. Nu-i corect tot timpul. De fapt, nu am ghinion pentru că am găsit un păienjen. Și păienjenii îți dau pânză dacă îi omori. Și mie îmi trebuie multă pânză. Mi-au dat măcar ceva pânză. Nu. Vă sfătuiesc să nu cumva vreodată vă sfătuiesc să nu omorâți mobii sau ceva foarte aproape de un bloc, că s-ar putea să se glicioiască dropul, adică ce-ți dă în bloc și nu-i bine. Vă zic doar, vă sfătuiesc că așa e cel mai bine. Niciodată să nu vă faceți așa ceva, să nu faceți așa ceva. Și aici am niște lucruri bune. Ca de exemplu acest crafting table și acest cobblestone. Gata, minat. Încă nu mi-e foame și nici nu-mi trebuie mâncare încă. O să lungit episodul și gata.